Altarul Forest, dar să spune că nu e Night on the Forest. Dar, nu știu, să văd dacă îl găsim pe Bectavi. O găsim. Știți de ce? Știți de ce să-l găsesc? Fiindcă sunt ăștia. Ăștia nu vreau să joc cu mine. Bun. Știți cum e americanii? Că dacă intri pe unul, iese tot. Și să te joci singur, cred că aici. N-ai. Bă, asta n-am văzut-o. Asta e să găsești fluiere de... Găsim vreun iepure. Vine iepure în coa. Cherot. Spațiu copaci. Hai că a devenit prietenul nostru. Nu, dacă vreți, luați și voi un fluier. Stai mă, lucrule.